descoperă adevărata ortodoxie cu părintele Serghei Baciu, care este parohul bisericii Cuvios Serghei de Radoneș din Arșoroca, Republica Moldova. Slăvit să fie Domnul, dragii mei prieteni, dragii mei urmăritori! Cum cunoaștem noi că astăzi este Duminica Iertării? Și aș vrea să întrebăm pe părintele Serghei Baciu, care este parohul bisericii Cuvios Serghei de Radoneș din Arșoroca, Republica Moldova, ce este Duminica Iertării. Slăvit să fie Domnul, iubiți creștini! Astăzi este Duminica Iertării. Duminica Iertării, atunci creștinii, toate neamurile și-au iertare unul față de altul. Poate cineva cu cineva s-a certat, poate cineva cu ceva s-a urât, și anume astăzi este o duminică deosebită, se iartă unul cu altul și se împacă și intră într-un post binecuvântat, într-un post binevenit, și în acest post este o binecuvântare de la Dumnezeu ca fiecare creștin să-și amintească toate păcatele pe care le-a făcut și vine în prima săptămână la Canonul cel Mare, apoi vineri seara la poveceniță vin și se mărturisesc și sâmbătă, ca de obicei, vin să se împărtășească, deoarece sâmbătă este binecuvântarea cu olivii, se binecuvintează și uleiul, se binecuvintează și un pahar cu vin. Doamne ajută și îngeraș păstor!